Se află în mijlocul nostru, după cum mulți dintre dumneavoastră știu, președintele Curții Europene de Justiție de la Luxemburg, domnul Vasilios Skouris. Domnule președinte, vă mulțumim că sunteți alături de noi și vă rog să ne adresați câteva cuvinte. Este extrem de binevoitor față de România, Skouris. L-am vizitat. Monsieur le Président de la République, Domnule președinte al Republicii, Monsieur le Lecteur, domnule rector, Monsieur le Doyen, domnule decan, Excellences, chers collègues. excelențele voastre, dragi colegi. Permettez-moi tout d'abord de remercier Monsieur le Doyen Bayash Permiteți-mi mai întâi să îi mulțumesc domnului decan, domnul Baias, de m'avoir invité à Bucarest à cette occasion pentru că m-a invitat la București cu această ocazie et de m'avoir donné l'opportunité de faire une brève allocation și pentru a-mi fi dat oportunitatea de a ține un scurt discurs à cette prestigieuse enceinte în această prestigioasă instituție réunie aujourd'hui afin de célébrer le 150e anniversaire de care la s-a faculté de reunit droit astăzi pentru a celebra 150 de ani de la înființare. de l'Université de Bucarest. Ayant moi-même suivi un parcours académique, Eu însumi am parcurs un traseu academic je suis en mesure de comprendre l'importance d'un tel anniversaire și ca atare sunt în măsură să înțeleg importanța unei astfel de aniversări, qui, pour une faculté, est révélateur de la continuité, de la constance dans l'enseignement care du droit. pentru o facultate dovedește continuitatea De la part de la Cour de justice et à din mon partea propre nom, Curții de Justiție și în numele meu propriu, je souhaiterais vous féliciter pour cet illustre parcours d'un siècle aș vrea et să demi, vă felicit pentru acest ilustru parcurs de un secol și jumătate, lors duquel une petite faculté de 9 professeurs et 30 étudiants în timpul căruia o mică facultate de 9 profesori și un număr mic de studenți est devenue à nos jours une institution académique reconnue au niveau a international, devenit în zilele noastre o instituție academică recunoscută la nivel internațional, comptant 85 membres du corps professoral et plus que 3500 étudiants. numărând mai mult de 450 de membri ai corpului profesional și mai mult de 3000 de studenți. Mais l'importance indéniable de cet anniversaire pour la faculté de droit de l'Université de Dar Bucarest importanța incontestabilă a acestei aniversări ne constitue pas le seul élément justifiant ma présence nu parmi vous este ce matin. singurul element care justifică prezența mea printre dumneavoastră în dimineața aceasta. En effet, je peux vous assurer que la faculté de droit de l'Université de De Bucarest fapt, pot să vă asigur că Facultatea de Drept a Universității București n'est pas un inconnu pour la Cour de justice. nu e o necunoscută pentru Curtea de Justiție. Au contraire, il y a de nombreux éléments qui forgent un lien académique solide entre la Cour et cette faculté de droit. Există numeroase elemente care constituie o legătură solidă între această facultate și Curtea de Justiție. Tout d'abord, Mai comme întâi, ça a été déjà mentionné Cum par a les fost doyens, deja menționat de către domnul decan, la Cour de justice a l'honneur de compter parmi ses membres un Curtea de professeur de cette faculté, Justiție are onoarea de a număra printre membrii săi un profesor al acestei facultăți. je parle bien entendu de Madame Camélia Toader, Vorbesc, bineînțeles, despre doamna Camelia Toader, dont les qualités sont particulièrement appréciées au sein de la ale Cour. cărei calități sunt în mod special apreciate în cadrul instituției noastre. En outre, la Cour bénéficie actuellement des services d'environ 30 juristes De roumains, asemenea, Curtea beneficiază la ora actuală de serviciul a aproximativ 30 de juriști români, dont la plupart a reçu une formation juridique dans cette faculté de dintre droit. care majoritatea au primit o formație academică în această instituție. En tant que fonctionnaire et agent ou même en tant que stagiaire, În calitate de funcționar sau temporar în calitate de stagiari, ils témoignent avec leur travail quotidien ei dovedesc prin munca lor cotidiană le haut niveau de leurs connaissances et les bases solides qu'ils ont reçues pendant leurs études universitaires. în altul nivel de cunoștințe profesionale pe care le-au primit în cadrul acestei instituții.